cu privire la intrarea României în spațiul Schengen, doresc doar să subliniez faptul că România îndeplinește toate condițiile pentru aderare și nu înțeleg poziția servilă a autorităților de la București vis-a-vis de acest subiect. România face parte integrantă din Uniunea Europeană și nu va intra niciodată pe ușa din dos în spațiul Schengen. Nu înțeleg de asemenea poziția domnului prim-ministru Ciucă, care într-o declarație de presă afirmă și invită autoritățile din Olanda să verifice România. Unde s-a mai văzut așa ceva? Eu nu înțeleg ca prim-ministru să face asemenea afirmații. Noi nu mergem să verificăm autoritățile olandeze dacă acestea îndeplinesc condițiile de rămânere în spațiul Schengen. Poate că și ele nu îndeplinesc aceste condiții. Noi facem parte din Europa, îndeplinim toate condițiile de aderare la spațiul Schengen și, încă o dată, chiar că nu înțeleg poziția servilă a autorităților de la București. Vă mulțumesc.